Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod de pe acest canal. Numele meu este Cristi, iar astăzi ne vom juca Critical Strike, un joc care m-a jucat mai de mult și mi-a plăcut foarte mult. Hai da, poc headshot, bun. Nu uitați să lăsați un like și un subscribe. Eu sunt Cristi, iar astăzi ne vom juca noi aici unde sunt ăștia. Nu prea place mie, nu prea place mie arma asta că trebuie să dau de la distanță apropiată. Poc, uite așa mai video acasă. Bun. Ia da tu asta încoace. Bun. Da, sincer să fiu, îmi place foarte mult joculețul ăsta. Că aici fac kill-uri o grămadă. Deodată am murit momentan. Poc. Ie. Dă tu asta încoace. Poc. L-am asistat. Bun. Da, asta încoace. Bine! Teroriștii jarnic. Da. Nu mulțeam. Bun, măcar mi s-a salvat progresul. Tap to skip, așa. Continuum. Nu vreau nimic activat. Continuum. Bine. Asta, colectăm asta. Ok. Nu-i ceva fain. Arsenalul. Da, nu-mi prea trebuie. Da, nu bun. Corect. Nu, mersi, nu-mi trebuie. Nici asta. Nu-mi trebuie nimica. Ce faină, dar nu-mi trebuie. Ok, hai să vedem. Nimica fain. No, bun. Da. Să mă rese odată în pace. Bro, what the hell? Zici că e robot. Ok, nu, bine. Hai să vedem. Uite așa. Numele clasic.
Și, ok, un nume și mai clasic. Numele meu de pe TikTok. Da. Nu. Ce nume să-mi bag? Cel mai amuzant nume. Dacă nici ăsta nu mere, eu nu știu ce să mă fac. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 și gata. Bun. Bro, what is that? Ok, hai să băgăm battle. Yay! Ce să cumpăr? Că eu nu-mi cumpăr nimic. Da. Italia, mamma mia, mamma buono. Ok. Ok, hai. Da. Team Deathmatch. Nu găsesc pe nimeni. Aha. Bro, what is? Ce-a fost capcana aia? Ok, pun o capcană acolo. No, asta e directă din CSGO. O mai țin minte, bă. Mai țin minte. Meream eu la verii mei. Poi și ce mă băgam la CSGO, mă. Vedeți, de-aia nu-mi place mie arma asta. Că trebuie de la din apropiere să dau. Ciorghitor. Ok. Unde sunt ăia? Aha. Poc. Poc. Că poc o fiță copilul. Mai bine joc eu cu SP. No, bine, amu, eu nici nu apăs. Că e singură se pune. Poc, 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 poc. Că hai, da. Poc, poc. No, asta mai da armă. Dai! Bro, what the hell you? Iai. Ok. Ia capcana. Pusă de mine. Poc. Headshot.
Ia de la teroriști. Dă-i, dă-i. Dă asta încă. Îl rupem pe toți. Dați un like și un subscribe. No, ăsta mai dat de la terorist. Hai, da, unde-s, mă? No, bine, mă. Da, ok. Skip. Continue. Bro, what is this? What? Oh. Poc. Ești gigant. Bro, ăsta e prea easy. Jocul. Yay, nu-mi trebuie nimic de aici. Și nici de aici, lăsați-mă. No, bine, mă. No, ia mai, mama goera. O, bun. Bătărie, iară. Iară și tarea, bă! No, bun. Da, good luck și la tine să-mi dai o armă nouă. Eu. No. Ce faci, boss? No, bun. Unde-s ceilalți? Poc! Poc! Că dai, fă! Ăla-i, no. Păși, fă încă. Ia. Că duce, bă! Ma. Mai țin minte locul ăsta. Mă puneam aici, dădeam cu sniperul și gata, bă, făceam eu chirurgia atunci. No, hai. Bă, dar un kill nu mai fac. Unul singur n-am mai făcut. E 15 ani. Dă-ți! Bun. Care ești, mă? No, dacă nu vii tu la mine, vin eu la tine. Poc, ăla-i. Și tu n-ai făcut nimic. Du-te încolo. Bă, dar eu cât sus acolo. Ii, mă, dar ce e aici? Yo. Că unde ești?
Bun? Da, nu mai am. I-am tras headshot. Ce are? Are ceva dacă îi trag headshot. Handshot. Că hai, da, fă, bă. Mult eu trebuie. Da, asta. Hai, da. Bun. Multe îi trebuie. Shotgun. Eu v-am zis că am jucat mai de mult. Dai, cap. Ai, mă. Doi, 5. Încă 5 chirane. Nimă, dar ăla cu cine se bate? No, bine. Am și eu viață cât să-mi trebuiască. Mă bag. Mai frumos. Headshot și bine. Bine. Holy crap. Ma, dar nu-mi plac, bă, ăștia. Ma. Nu-mi plac. Ok, what is this? No, bun. Da, iară mă spamează cu toate. No, bun. Bă, du-te, bă, cum? No, bine. Bă, și cam acesta a fost episodul nostru de azi. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați că mă găsiți și pe TikTok. Cristi 100 1000 Cristi 1990 pe TikTok. Iar aici pe YouTube Cristian 19. Eu sunt Cristi. Toate cele bune și pa, pa!